Câți ca voi. Autor George Topârceanu. Sus, pe gardul dinspre vie, o găină cenușie și un cocoș împintenat s-au suit și stau la sfat. Ia te uită! Mă rog ție, cât de sus ne-am înălțat! Și deodată, cu glas mare, începură amândoi să cotcodăcească în soare. Nimeni nu mai e ca noi! Nimeni nu mai e ca noi! Dar de sus, din corcoduși, pitulindu-se între foi, mititel și jucăuși, le-a răspuns un pițigoi. Câți ca voi? Câți ca voi?